Vă salut! Ne pregătim de o nouă partidă foarte scurtă și pe nepregătite pe Balta Lilieci. S-a băgat, să vă spun și de ce plec imediat, nu era planificat. S-a băgat peștea cu 2 zile, nu se prinde nimic, s-au prins 5-6 ciortani. Toată lumea zice că nu mănâncă, că are pește de ceva. Eu vreau să mă duc cu o nadă în teste. Am văzut foarte bine în videoclipul trecut că brown-ul și mixul de pelet funcționează foarte bine. Acum vreau să și testez. Adică să testez, eu când testez un produs nou, îl testez în condiții cât mai vitrege sau cât mai grele. Aș putea să spun și așa îmi place să spun. Și o să vă și prezint cu ce pește este. Nada de krill, ați mai văzut-o în postările mele de pe Facebook. Este în teste de ceva timp. Nu o să vă spun că e de ani de zile, dar are ceva luni de când e tot teste în teste. Cam așa arată. Da? O să punem cam atâta, cam jumătate de pungă. Deci am pus cam jumătate de pungă. Cam așa arată și ea. Da? Mixul de 2 mm, care am văzut că dă randament foarte bun. O să pun cam o mână, 2 mâini, 3. Cam atât e suficient. Da? Cam așa arată. Iar pe final vom adăuga ceva ce... La mine. Iar în final vom adăuga ceva ce, vă spun, este unic în piață, dar momentan este foarte greu de produs pentru mine. Am o pierdere foarte mare la nadă ca să produc acest pelet, mă rog. Așa, și este un mix de peleți de 0,1 mm, adică de la 0,1 până la 1 mm. Și când spun 0,1 maxim 1 mm, știu ce vorbesc. Cam așa arată și acest mix. Foarte mici, mulți îl confundă cu o nadă. Vom pune și din acesta 2-3 mâini. Hop. Mai merg o mână. Și cam așa arată și mixul final. 2 din 3 produse sunt în teste. Așa cum v-am zis, le testăm pe toate condițiile. Sper să putem arăta și câteva drill-uri. Acest videoclip, anunț de acum, îl postez indiferent dacă voi prinde sau nu voi prinde pește. Chiar dacă prind, chiar dacă nu prind, eu o să-l postez. Cam așa arată și nada după prima omectare și prima sitare. Foarte colorată, miroase foarte bine și cu foarte mulți peleți în ea. Sitarea am făcut-o puțin mai greu, doar pentru a sparge bulgării. Vă dați seama că peleții nu trec prin sita de 2, cei mari de 2. Și cam așa arată. Acum este mai umectată, până pe baltă își vor trage și peleții și nada și va fi perfectă de pescuit. Așa cum am zis, strategia funcționează. Al doilea pește la colegul meu Rocco, am scăpat și eu unul. Și este abia ora 9:30, de o oră jumate ajungi. Nu ne lăudăm, că nu-i frumos, să vedem ce scoate. Toată lumea se ferește de zona asta, uitați. Este balta absolut goală, a mai venit un prieten la noi, Floricică. Ia zi ceva și tu aici, bă. E timid. Da, sunt timid. E mai timid. Și uitați că strategia, așa cum am zis, funcționează. Nu e balta de vină, uneori trebuie să ne asumăm că noi pescarii suntem. Dar știți cum e, mai ușor e să dai vina pe baltă și pe nadă. Deci, uitați, nu e nimeni față-spate, nimeni. Toți s-au înghesuit la apa mare în față unde a băgat peștele. Peștele ăsta mai și circulă câteodată așa. Mai strânge o leacă, frânaru. Atât. Floricică, bagă-te mai acolo, frate Alexe. Că e nămol aceea și nu poate să-l aducă de aia. El vine pe nămol acum peștele. Da. Bagă-te acolo, uite acolo, jos. Gata, hai că ți l-a forțat destul. Nada, krill și cu peleții ce am făcut,
funcționează. Deci nu era problemă de nadă sau ceva, cât e problema de localizare. Hop. Și l-a luat. Ăla e galbenul. Ia să-l vedem acea oleacă. Ia. Lasă lași. Cam așa ceva. Frumos. Ce-am închis filmarea. Și-a luat-o și pe asta la altă. Localizarea. Nada și localizarea fac diferența. Nu mai lăsa moale, mulinează în turn, noroc. Hai, bagă-te, Alex, pe meserii. Ce? Partide de noapte, așa cum ne place. Sperăm ca anul acesta să fie unul cât mai bogat în prezentări pe YouTube. Anul trecut nu prea m-am ținut de treabă. S-a scăpat. S-a scăpat? A scăpat asta. Continuăm strategia. A venit și la mine al treilea, că 2 am scăpat, bineînțeles. Și să vedem ce o să se întâmple. Partida nu cred că va dura până dimineața, așa că vă anunțăm, ne luăm și noi cantitatea. Am vrut doar să facem un mic test, să demonstrăm că nu balta și nada sunt de multe ori de vină, ci pescarul. Și acum nu vreau să fac niciun fel de aluzie sau să jignesc pe cineva, pentru că eu cunosc balta foarte bine. Aici am crescut, așa cum v-am mai zis. Uite-l mai încolo. Stai că stai la aia la care am scăpat. Lasă-l ușor, man. Hai mă, tu nu vezi cât e apa aceea, nu încape minciog în apă. Vino mai aproape să vad. Și ești nebun. Și el în apa asta stă. Deci ca să vă dați seama, nu încape minciog în apă. Uitați, 50 de centimetri și lui aici îi place. Vedeți? Și noi am fost pe bălți unde n-am prins nimic, stați liniștiți. Dar tot așa, nu cunoșteam balta, nu stai că l-aduc pe sus, să nu-l aduc pe muluită. Cu o lampă toți suntem datori. Mă rog, unii după păcate, cu mai multe. Întinde-te mai mult, te rog. Du-te mai mult, că nu e, uite, nu. Uite, uite, acum el e pe mult, ia uite. Îl vezi ce mult face în spate? Mai, gata, acum ridică. Ridică-l, mă. L-ai luat, hai, ridică. Ăla. Bă, ești nebun la cap. Deci, condiții. Condiții de pescuit și lui aici îi place, exact ce am zis. Da, așa, dă și mâna. Dă-i mână, dă-i mână. De stai că rupe la sete. Ia, pune Ia la să ceapă. vedem Iarba e udă, mai bună ca o cădiță iarba asta. Frumușel. Frumos. Frumos. Frumos ăsta, da. Ia sări și cârligul din gură ca să vă dați seama ce slab mănâncă și de ce i-am scăpat și pe ceilalți doi. Și ca să vă arăt, mai filmez, da? Da. Cam ăsta e cârligul. Cam numărul 16, ca să vă dați seama. Cam așa ceva. O after de 6 și să începem treaba. Nici n-am apucat să o schimb pe cealaltă, că asta era dreaptă, vă dați seama, adrenalina. Uite, nici peștele nu l-a băgat din sac. Așa că ce să mai spunem, arată-le și nada acolo, ca să nu mai ne auzim vorbe și alte discuții. Mixul pe care l-am făcut. V-am spus și vă repet, localizarea, indiferent, adică asta recomand eu și asta cred eu. Localizarea bate și nada și norocul și orice. Localizarea e pe primul loc. Ai auzit, Alexandru? Da. Mamă, ăsta vine direct pe mule, uite. Stai să-l aduc pe sus. Asta s-ar putea să fie de la băgate acum, de mai mare așa. Ia să vedem. Mamă, s-a dus mult tare în stânga, ia uite-l, e paralel cu mal. Bă, ești nebun. Rocu, era bine să te bagi în partea Da, așa. bagă-te în partea alaltă, că stai mai măriciu și vine direct acolo. Bine, acum trebuie să... Ia dă-i o mână, hai la scăpate și... Hop. Uitați, l-am setat el altă arată acolo, e pe mal. Uite, am apucat să arunc. Hop. Unde vine Andrei? Direct în stai acolo, că stai bine. Da, ăsta pare a fi mai îmbrăcat. Galbenul! Vezi cum îți dai în petic și tu? Bravo, Rocu. Nici galben. Bine.
stai că e direct pe mult, stai să vină aici. Ce ai mă, frate? Ăsta vine direct pe mult. Pe mult, gata, ia uite. Gata. Lasă-l ușor, adu-l încolo. Ușor la după sus, așa, că altceva n-am ce să-i fac. Ușor. Hai, mă, că e mai mare asta. Da. Da, stai frumos, frumos. Ia, stai. L-ai luat? Nu. Nu, stai acolo. Ține-l mă pe loc, că ți l bag eu în minciog. Acum, ridică. Gata. Ăsta, da. Ia. Oho. O, hai mă, că ăsta e de la băgat acum. Hai, dă-mă. Oho. Hai, sus. Mamă. Pentru peștești de-ăștia am venit. Ăsta are la 4 kg. Ce ziceți de el? Da. Cam așa ceva. Cam așa. Oh! Oh. Gata. Vreau să spargă topurile. Uite-mă încolo unde-l duci, locul. Lasă-mă așa. În prim plan, floricică. Mamă, e mare asta, mă. Și cu roco. Mamă, e mare, mă. E somonul. Am băgat pe somonul. Așa, nu mai lăsa acum. Acum apare paznicul ăla care țipă ca nebunul galbenul. Trebuie să mai arunc în apă. La plut și așa putește. Hai, pui. Mă aude prună, mă dă în judecată. Da. Vino încoace, Roco, că tu-l duci în partea ta. Este încă unul. Revenim cu finalul. Deci scăpăm foarte mult pești. Am schimbat și cârligul, încă nu găsim rezolvarea. Probabil nu mănâncă, ați văzut și celălalt era agățat în buza. Deci nu mănâncă cum trebuie. E neamă. Nu, e asta peste, uite, în dreapta. Da, uite, e peste aici, de desubt, uite la ce. Mamă, să de puțin am cum să-l aduc eu numai mult. Tot așa. Asta e, l-aduc eu mult. Lasă ușor să nu scam. Da. Stai ăla ca așa, Roco, stai că l-aduc eu pe acolo. Lasă-l acolo. Rocu. Mamă, iau-te-l bă cum vine cu dura de mâle, ești nebun, hata. Da. Ia, pamică mă, de asta nu mănâncă cum trebuie. Oho. Hai că ți-l aduc aceea. Ia, spală. Ăla e. Bă, nu. A sărit din ăsta, mă. Că el îl lasă, nu e ten. Hai, mă. Mă să-l iau, dar nu vezi că ești pe... Stai că m-ai băgat peste... Bă, l-ai băgat peste fir, bă. Lasă-l că ți-l lasă-l mă înapoi și tu doar îl ridici. Hai, ia-l acum și ridică-l, ia. Ridică-l în sus, de ce? Mă, ești coada moale la mijloc. Coada panaram. Ești nebun la cap. Eu i-am să iau coada mea, dar n-am vrut. Tu nu vezi ce am luat eu aici? Ce-ai luat? Ești numai buruien și Dă-l numai... încoace, dă-l încoace pe ăsta la mine. Hai, și pe mine. Da, stai să le pun aici. Ăsta e mai micuț. Da, merge. Mersi. E bun mă pentru filmare, cum să nu fie? Hop. Ia uitați nămol. Uite și tu, mă, cât am luat. Uite și tu. A agățat bine în buza de gheță. Cărați la 10 kg. Uite, ala i-a mai rupt la cineva, ia vino. Ăsta a mai scăpat odată Eu. de la cineva. De 2 ori. Probabil tot de la mine mai devreme. O mai trăgea la tine. Gata. Încă unul. Așa filmează, așa vorbește. Așa vorbesc. Da, mă, nu mai bate cu lanterna. Încă unul și mai vine un prieten după noi. Pe altă baltă, nu dăm nume să nu facem reclamă, doar ferește proastă. Mai vine un prieten. El s-a dus peste asta? Nu, da, s-a dus peste asta. Să ducem turna, mă, frate, stai să... Vino Roco cu minciog. Stai că trag acolo. Păi aici, dar cine să bagă? Soacră. Du-te, Rinea, Dumnezeu. Îl vezi, nu? Mhm. Și că stați, eu sunt întâlnit cu peștele și el zice că stați să-l arunc și eu. Prieten. Să nu-ți mai zic, Roco, că eu te-am chemat. O, mă.
Ține minciocul în apă. Ține-l în apă că ți-l bagi acolo. Stai să-l scot de aceea. Nu, că nu prea știm. Nu contează, nu, dar să-l ține în apă acolo. Stai acolo, ține-l acolo că ți-l bag. O, mă. Hai că stai micuț să-l iau eu așa. Da, acum, gata, ridică. Ăla e. Ia. O, așa, încă unul la săcuștea. Op. Uitați, și wafters-ul, încă nu le-am făcut prezentarea. O să apară în curând pe piață. Squid cu krill bicolor de 6. Op, ăsta e agățat bine și ăsta. Și din nou pe treabă. Am văzut, adică am cronometrat, nu am văzut, cam între 5 și 7 minute vin trăsăturile. Iar dacă nu vin, vă dați seama, eu le las maxim 10. Schimb și aia e. Ia că a venit iar peste asta, bag te rog pe acolo că e aceea. Mamă, dar nu mai pot sub asta să duci. Acum a plecat ea. Mamă, iau-te să ducem stuful ăla. Păi, ești nebun, du-te mă de acolo, frate. Hai, pe forțezule, cred că să-i pierdut tu, mai bine pierd aici. Cred că i-a zburat și pe papă din gură din ce am văzut. Acum îl aduc. Ia-l, ridică, nu, îl are în gură. Are în gură și after-sul și tot. Ia uși. Hai, dă-l pe el încoace și te ridică în sus. Opa, așa. Ia să-mi ia cocoșatul ăsta. Ăsta e tot așa frumos, cocoșat. Da. Asta e mai frumos. After-sul, ia să vedem cum s-a agățat. A prins în micioc, dar e tot agățat bine, tot în buza de jos. Hai să-l dezgățăm mai întâi pe el. Gata. After-sul, uitați-l aici, tot la fel. Încă un drill, să știți că nu o să le mai filmăm de acum. Trage la 5-7 minute, am vreo 8-9 bucăți deja. Cred că ne băgăm chiar la somn puțin, că suntem obosiți, vă dați seama. Asta e. Zic eu că am demonstrat ce era de demonstrat, v-am zis, puteți urmări, videoclipul va fi postat cam peste o săptămână, două, că mai am unul de postat. Suntem exact înainte de Flori și puteți să vedeți dacă vă interesează chiar așa tare. Nu am mâncat zilele acestea, s-a băgat și pește, săptămâna asta nu am mâncat. Nu am mâncat el pentru că nu l-a căutat lumea unde trebuie, aș zice eu. V-am zis, localizarea e foarte importantă pe orice locație. V-ați duce, fie că e catch and release, fiecare pește, fiecare densitate mică, fiecare densitate mare. Și indiferent de ce nadă ați da. Degeaba aveți o nadă bună, scule bune, monturi bune dacă nu e pește în zonă. Asta e clar și cine contrazice asta, vreau să vină să-mi demonstreze că unde nu-i pește, el prinde pește. Cu scule bune și nadă bună. Oricum dimineața o să facem un final de partidă cu cădiță la toți prietenii, să vedem ce a prins fiecare. Opa. Alții se distrează, cred că se aude pe filmare, se aude din sat de aici. Manele, nebunie, gălăgie, noi la pește. Fiecare are distracția lui. Eu sunt tânăr, dar așa prefer să mă distrez, așa îmi place.
Vezi cum se duce semnător? Ne. Vă da panoramă eu. Acum. Gata. Drill-uri complicate în apă mică, dar asta e. Oho. Ce zici de asta? Mamă. Frumusețe. Mamă, ăsta e tot bucată. Tot o bucată mai mare. Tot o bucată mai mare. Da. Frumos. Du-te-te altul Cam pe așa la al ceva. meu. A terminat și partida. Este ora 2:20 și am plecat acasă. Într-un final eu am avut 10 bucăți, am mai dat 2 stânga-dreapta, colegul meu 5 și încă prietenul nostru care a venit și a mai rămas la pește deja are și el 6 bucăți. Cred că peștele, adică ce am realizat noi în câteva ore, 2 ore, cu 4 în 6 ore, demonstrează faptul că localizarea îi spune cuvântul. Știu că v-am bătut un videoclipul la cap cu asta, dar v-am spus, am văzut că n-au fost postări, am sunat paznici, azi băi, balta goală, au plecat pescarii, au venit dimineața la 7, la 12 au plecat că nu se prinde pește. Am venit și am demonstrat că se prinde pește, doar că nu l-au găsit. Asta este, până data viitoare, fire întise tuturor și Doamne ajută la toată lumea!